Sora mea chiar iese cu un zombie? Sau eu m-am țignit? Să știi că e o dilemă. Iertare, dar te-am auzit vorbind de unul singur în camera asta goală. Sus, l-ai văzut pe prietenul lui Mabel. E un zombie, așa-i? Câte creiere l-ai văzut că a mâncat? 0. Uite ce, te cred. Eu văd mereu lucruri ciudate în orașul ăsta. L-ai văzut pe poștaș? Sunt sigur că-i vârcolac. Dar trebuie să ai probe. Altfel oamenii vor crede că ești dus cu pluta. Sus, omule, ai dreptate. Înțelepciunea e o binecuvântare și un blestem. Sus! Iar să umplu toaletele ecologice! Sunt chemat la datorie. Sora mea ar putea avea probleme, dar îmi trebuiau probe. Am văzut destul. Mabel, trebuie să vorbim despre Norman. Nu-i foarte tare? Ia uite ce pupic mi-a dat! Ha-ha! Păcăliciule, a fost un accident cu suflătorul de frunze. Exersăm pupicii! A fost tare! Nu, Mabel, ascultă! Vreau să-ți spun că Norman nu e ceea ce pare. Crezi că ar putea fi un vampir? Ar fi chiar foarte tare! Ghicește încă o dată, soro. Tadam! Pitic! O să ai, iartă-mă. Tadam! Un zombie! Nu e amuzant, dipă! Dar nu glumesc! Totul se leagă! Sângele, șchiopătatul, nu clipește! Ai observat asta? Poate clipește odată cu tine! Mabel, mai știi ce scria în carte despre ciudățeni? Să nu crezi în nimeni! Cu mine cum rămâne, ha? De ce n-ai încredere în mine? Bip-bop! Mabel, o să-ți mănânce creierul! Dipper, ascultă-mă! Eu și Norman avem întâlnire la ora 5. Iar eu am să fiu adorabilă. Iar el va fi de vis. Iar eu nu am să te las să strici totul cu o conspirație nebunească de-a ta. Ce mă fac acum? Imediat! Bună, Norman! Cum arăt? Miau, wow! Clipitoare! Mereu ai o vorbă bună. Sus are dreptate. N-am nicio probă adevărată. Cred că pot fi destul de paranoic uneori și... Stai, ce? Am avut dreptate! Vai de mine! Mare un sten! Și aici avem piatra care arată ca o față. Adică piatra care arată ca o față. Arată ca o piatră? Nu, arată ca o față. Este o față? E o piatră care arată ca o față. Vai de mine, mare un sten! Pentru a 5-a oară, nu e o față adevărată! În sfârșit, singur. Da, singur. Stan! Wendy! Trebuie să împrumut mașinuța de golf ca să o salvez pe sora mea de un zombie! Ai grijă să nu lovești pietonii. Băi, eu sunt sus. Asta e pentru zombie. Mersi! Și asta e pentru lovit-o pe ignata. Mersi? Faza bună trece primejdia rea! Mabel, acum că ne cunoaștem ar trebui să-ți spun ceva. Oh, Norman, poți să-mi spui orice. Fii te rog vampir. Bine, dar